Hai, salut, bă, frații mei! Bă, băieți, de când aștept să fac clipul ăsta, nici nu vă dați seama. Bă, după cum vedeți în titlu, azi reacționăm la hate-ul de pe TikTok. Bă, și atât de savuros, credeți-mă. O facem de la livrări, că de unde putem să fim noi altundeva dacă nu pe taz? Trage tazul ăsta pe noi ca pe câini. Bun, mă, frații mei, long story short, după cum știți, postez de ceva timp pe YouTube și am zis, bă, ce naiba, hai să postez și pe TikTok ceva. Am ajuns la vârsta asta, am 26 de ani, n-am pus și eu un clip pe TikTok. E imposibil. Știam cum merge aplicația, știam că e mult hate acolo. Adică nu neapărat hate, bă, multe clipuri nu sunt atât de interesante pe cât sunt comentariile, credeți-mă. Și mă apuc să postez pe TikTok. Bă, în general, chestii care mi se par mie amuzante, poate sunt, poate nu sunt. Sau short-uri din activitatea pe care o fac eu. Bun. Bă, și într-o zi postez clipul ăsta pe care vi l-ați acum. Vreau să înțeleagă toată lumea că nu-am făcut rău nimănui. Băi, oameni buni! Vă dați seama că majoritatea din cei care au comentat acolo n-au înțeles despre ce e treaba. În TikTok-ul ăla vorbeam de faptul că faci comenzi pe bani puțini. Asta era tot ce trebuia să înțeleagă oamenii, simplu. Nu știu cum unii n-au înțeles. O secundă, stați așa că aproape am ajuns la comandă. Mamă, în ce groapă am dat. M-am dat într-o groapă de... M-a durut inima de 3 milioane. M-a durut. Las comanda și revin imediat. Bun, bă, fraților, și acum vă dați seama că odată cu popularizarea clipului au început să apare și comentarii. Și acum o să vă citesc din comentarii și reacționăm împreună la ele. Ne oprim și noi la semafor și acum ne uităm la primul comentariu. Primul comentariu de hate vine așa, de la Sugma 2, un nume excelent. Urcă-le până la 8 fără livrărule, cu braț puternic și pupic. Ăsta e un comentariu răutăcios la care te amuză, n-am nicio supărare. Eu am specificat acolo un titlu că le mai urc și până la etajul 4 fără lift. Și gen, omul a venit, dar urcă-le până la 8 vărule. Nu știu de ce era supărat pe mine, ce am făcut de a vrut să mă chinuie, dar asta e un comentariu. E un hate gratuit, dar din punctul meu de vedere amuzant. Nu m-a supărat absolut deloc. Bă, băieții mei, am primit între timp o comandă din centru și n-am unde să las mașina, așa că m-am parcat altundeva. Mamă, comanda asta trebuie să o țin la banul mărăcine departe. Oricum, până e gata comanda, mai sunt și mai citind din comentarii. Următorul comentariu vine la Captain Boss. Omul spune așa: dacă a fost greu la școală, mă... Nu o să stau să spun băiatul ăsta câte școală am făcut, dar sunt sigur, bă, fraților, că peste 80% din livratori au mai multă școală decât el. Sunt ferm convins. Nu știu de ce majoritatea lumii are impresia că, bă, dacă ești livrator, nu ai școală sau nu ai alte oportunități sau așa mai departe. Bă, acum, într-un ton mai serios, mă, fac livrări și oamenii care sunt studenți sau au alt job, nu știu, sunt militari, sunt pompieri, sunt așa mai departe, polițiști. Unii chiar preferă să mai facă jobul ăsta part-time sau full-time, să se întrețină în facultate sau așa mai departe. Și vine Captain Boss și zice că dacă n-ai făcut școală, ia și fă livrări. Lasă. Bă, oricum mi-ar fi greu să explic lui capitanul șef că unii oameni fac chestia asta pentru că asta se emulează pe ei la momentul ăla, nu știu, m-am zis, job part-time, sunt studenți și vor să-și câștige niște bani. S-ar putea să nu ne înțeleagă capitanul șef. Nu, o lăsăm așa, mă bucur dacă a făcut el școală, trecem mai departe. Bă, următorul comentariu vine la Eduard Mitroi. Dacă plecați montați pe tips, clientul plătește pentru un serviciu, livratorul este plătit pentru serviciu prestat clientului, tipsul este opțional. Bă, da, nimic mai adevărat nici ce a spus băiatul ăsta, Eduard. Dar a spus chestia asta, că plecați montați pe tips. Eu mi-aș dori din suflet ca aplicația să mă plătească mai bine, nici n-aș vrea bacșiș. Credeți-mă, dacă aplicația ar plăti foarte bine, nu ar fi nevoie de bacșiș. Și oricum, cum zice și el, bacșișul e opțional. Bacșișul înseamnă doar apreciere în plus pe care aduci livratorului, că ți-a adus mâncarea mai repede, că vrei tu, că îți permiți să lași un bacșiș sau... Nu contează motivul. Da, bacșișul e opțional. Nu, punct. Următorul comentariu vine de la militarul Octavian. Cum ar veni un Octavian mai tânăr, să zicem așa. Mai văd câteva postări de-astea și nu mai vă mand, doar că să nu vă mai dau nici ea 8 lei. Dacă nu vă convine, angajați-vă cu studii superioare. Mamă, altul care mă trimite la școală. Bă, ce aveți, bă, cu mine că am făcut 20 de ani de școală? Faceți o facultate, că e gratis prima facultate în România. Da, nu te duci tu să-ți termini alea 8 clase ale tale. Terminești tu la 8 clase, învață să scrii și după ne trimiți pe noi la școală. Bă, și de curiozitate am intrat pe profilul lui să văd cu ce se ocupă și am văzut că se ocupă cu ceva evenimente, instrumente sau nu știu ce face omul în general, dar mai ales venind din partea lui urât Octavian din partea ta, pentru că tu ești plătit tot de către oameni, nu lucrezi pentru o firmă probabil și venitul tău
Azi poate l-ai, mâine nu-l mai ai, odată ce te ocupi de evenimente. Așa că poate tu ar fi trebuit să înțelegi ce înseamnă să lucrezi azi, mâine poate nu mai ai de muncă și așa mai departe. În fine, frumos din partea ta. Următorul comentariu vine din partea lui Ionuț, chiar el, adică chiar el, Ionuț. Puteți să-mi spuneți aici în comentarii de ce ar trebui să las bacșiș la livrator, pentru că eu nu fac asta niciodată. Nu trebuie! Nu trebuie să lași bacșiș. Foarte bine, dacă tu nu lași, aia e. Bun, și mai departe un comentariu tot de la Ionuț, chiar el Ionuț, da, tot el a dat un comentariu, pentru că au început să-i răspundă oamenii și să-l jignească sau el să-i jignească înapoi acolo în comentarii. O splendoare totală de vizionat și zice așa: la nepalezi las de obicei 50 lei, sunt oameni care vin aici să muncească și să trimită bani acasă. Românii își bag joc de ei cu contracte de muncă cu minimul pe economie. Românilor nu le las niciun ban. Bravo! Nu înțeleg ce a vrut să zic Ionuț, ca și cum românii n-ar lucra. Doar nepalezii lucrează și trimit banii acasă. Uite că noi nu avem nevoie să trimitem bani acasă, că suntem acasă. Ce, noi nu mai trebuie să lucrăm? Bă, băieții mei, hai că e gata comanda. Mergem să o luăm și între timp mai vorbim. Scoatem mașineta. Nu să fie scări aici. Bun, și acum a spus Ionuț că el susține nepalezii, dar nu pe români. Ceea ce nu înțeleg de ce, dar ca să-ți explic, Ionuț, s-ar putea să nu înțelegi. După cum ai văzut tu, Ionuț, sau nu ai văzut, au început să fie angajați ca mulți nepalezi sau alte nații la noi. Și nu zic asta nume de rău, Doamne ferește, n-am nimic cu oamenii, dar tu ce nu realizezi, Ionuț, e faptul că la un moment dat, dacă tuturor patronilor le-ar conveni să lucreze numai cu nepalezi, nu o să te mai angajeze pe tine, Ionuț. O să vină AI-ul și o să mai scade din joburi, o să vină toți străinii la noi în țară și o să ne mai scade din joburi, cum de altfel am făcut și noi în alte țări. S-au dus românii în Germania, în Spania, în alte țări și au luat joburile altora. Și după cum știi tu, dragă Ionuț, și așa e un deficit de joburi la noi. S-ar putea ca în câțiva ani să nu mai ai unde lucra tu, dragă Ionuț, pentru că ai fost înlocuit de AI sau de nepalezi. Nu știu ce mândrie ai tu prin faptul că nu susții românii, dar cred că greșești puțin. Acum nu știu dacă vrei să mă înțelegi tu, dragă Ionuț. Bun, hai că aproape am ajuns la comandă, o ridicăm și revin cu următorul comentariu. Uitați prin ce treci ca să faci taz. Încalci 7 legi de circulație într-una. Am lăsat mașina unde n-am voie, am blocat locurile cu plată și mai și traversez strada incorect. M-a lăsat și pe un om. Și Ionuț nu vrea să-mi lase bacșiș când eu încalc atâtea legi și pot să-mi iau o amendă dita mai. Și o să mai încarc o lege atunci când mă întorc. Deci în total am încălcat 4 legi. Și acum hai să vedem cum mai trecem. Hai că am reușit să ajungem la mașină. Hai, frații mei, că ne-am reinstalat, mergem spre comandă. Am ales și următorul comentariu de la Marius, care spune: las că le care nepalezi în locul vostru, că voi nu vă mai săturați de șpagă. Deci altul care susține deficitul de joburi pentru români. Ceea ce, bă, pentru mine, nu e nicio supărare, poate să vină oricine să lucreze la noi și oamenii la noi din țară lucrează în alte țări, deci nu e asta o chestie. Eu, din felul în care văd că a spus-o gen, lasă că voi sunteți șmecheri, voi vrei șpăgi, voi lucrați pe mai mulți bani. Le cară fraierii ăia de nepalezi pe mai puțin, că ăia sunt niște sclavi. Ăia le dai 5 lei și îți duc comanda și pe Marte, la etajul 50. Ți-o urcă, n-ai. Gen, în sensul ăsta a spus-o, asta de fapt e... Deci asta ar fi cumva chestia deranjantă la comentariul lui. Luăm al comentariu, că suntem la semafor, de la user61, nu contează. Pentru ce sunt ăia 50 lei? Păi nu face apa 10 lei. O sticlă de apă de 2 litri e 1 leu și 15 la Lidl. Să-i spună cineva. Eu cred că băiatul ăsta nici măcar n-a comandat vreodată vreo comandă de pe aplicație. Omul era doar aici când avea ce face cu timpul lui și voia și el să se simte important. Următorul comentariu de aici vine de la Snix86. Mă uit acum să găsesc un butoi cu varză. Bă, comentariile ăștia cele mai bune. Sunt un hate, dar gratuit. Bă, și amuzant. E o răutate, dar e amuzant. Pe mine chiar nu mă deranjează. E pe mine. Nimic rău. Mi se pare ceva rău. Următorul comentariu de hate vine surprinzător de pe YouTube. Lavinia MM spune: era picantă pentru tine și de rușine că nu o poți mânca, ai zis că nu este bună. Bă, ăsta m-a durut cel mai tare. Comentariul ăsta m-a durut cel mai tare, vă jur. Bă, eu mănânc picant și îmi place picant. Nu era aia problema la shawarma. Comentariul ăsta se referă la shawarma
pe care nu am mâncat-o din clipul meu cu șaorme, adică șaorma de la Sultan. Bă, v-am zis, Doamne ferește, nu vreau să vorbesc de rău șaormeria Sultan din Craiova, pentru că am văzut că acolo lucrează o familie și, Doamne ferește, nu vreau să le fac reclamă negativă în niciun fel. Doar că în ziua aia n-a fost șaorma bună. A fost carnea rece, cartofii reci, totul era rece și de abici o luasem, credeți-mă, a fost luată după șaorma Jumbo. Deci n-avea scuză să fie mai rece decât șaorma Jumbo. Pur și simplu, carnea nu a fost făcută și a fost rece, cartofii la fel. Păreau că sunt direct din punga de cartofi congelați, mi-a pus mie acolo în șaorma. A fost reacția mea sinceră și chiar nu am mințit cu nimic. Am primit o șaorma proastă, se întâmplă. Chiar comentariul ăsta m-a durut cel mai tare, că eu mănânc picant și de-aia am și luat-o picant, logic, nu? Da, trecem mai departe. Hai că mai o să lăsăm și ultima comandă, că n-a ieșit, nu m-a văzut pe hartă, trebuie să sun clientul. Iată-ți, poftă bună, zi minunată! Bun, bă, băieții mei, gata, am terminat și ultima comandă, mergem și noi acasă. Bă, și până ajungem acasă citim ultimul comentariu de hate, care vine tot de pe YouTube, de la Lian Năstase 2310, care spune: patetic. Spune: patetic ești, să mă bată mama, fiți frate original, nu mai copiați pe alții. Bă, patetic, zici că e Radu Banciu când zice de Messi. Patetic, a spus băiatul meu. Bă, vine, comentariul ăsta e de la un clip. Bă, într-adevăr am zis, cred că să mă bată mama, și e un tic verbal, într-adevăr, recunosc. Dar în clipul ăla am exagerat, am zis de vreo 50 de ori să mă bată mama, nu știu. Bă, în general, dacă mă trezi dimineața și încep treaba pe taz, mă, și iau un tic verbal, pe ăla îl țin toată ziua. Ori să mă bată mama, mâncava-și gura, ce am mai zis eu. Deci am observat și o chestie asta, credeți-mă, că și când îmi meditez clipurile, îmi dau seama, zic, bă, dar am zis și chiar mai tai din ele. Dar nu știu, parcă am ajuns la vârsta aia, sunt prea bătrân și am rămas cu două vorbe în cap și le tot repet pe aceleași. Știți la ce mă refer? De exemplu, în general, bunicii știți că au o vorbă și pe aia o spun toată viața. Deci te toacă cu vorba aia la cap. Cred că am ajuns și eu la vârsta la care nu mai rețin multe fraze și repet aceeași vorbă în continuu. Da, are dreptate băiatul, dar modul în care a spus-o, patetic. Bă, cam așa au fost comentariile de hate și cam aici se termina clipul oricum, pentru că am, cred că 5% baterie la cameră. Bă, jur, dacă clipul ăsta face 100 de like-uri, îmi cumpăr baterii la cameră. Deci dați acolo cu like-ul ăla să-mi cumpăr și eu baterii la cameră. Nu că mi-ar da bani, dar e așa un impuls, să nu mă mai chinui cu o singură baterie, du-te încarc-o și tot așa mai departe. Cam scumpe bateriile, vreo 3 milioane, două baterii de GoPro. Dați și voi acolo 100 de like-uri și abia baterii, vă promit. Bă, da, asta a fost clipul. M-am amuzat teribil, adică pe mine mă amuză extraordinar comentariile de pe TikTok. Activați-vă acolo clopoțelul să vedeți când postez. Mulțumesc că ați vizionat clipul ăsta. Ne auzim cât de curând.